Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin către voi cu previziunile pentru perioada următoare. Să spunem această săptămână, însă, așa cum știți de fiecare dată, informațiile de aici sunt atemporale, indiferent de momentul în care tu accesezi această emisiune, îți pot servi, te pot ajuta la ceea ce traversezi acum în viața ta. Vă rog tare mult să luați de aici lucrurile care se aplică pentru voi în mod dedicat, ce nu să lăsați deoparte. Vă mulțumesc tuturor celor care reveniți aici cu drag de fiecare dată, vă mulțumesc pentru timpul acordat, pentru mesaje, pentru că îmi sunteți alături. Iar dacă ești aici pentru prima dată și rezonezi cu mesajele, te invit cu drag să faci parte din comunitate, să te abonezi și să apreciezi acest clip. Aprecierile voastre, să știți că mă ajută pe mine aici pe YouTube și ajută acest canal să crească și aceste informații, dacă le găsești utile, să ajungă la cât mai mulți oameni. Vorbim despre o săptămână în care se întâmplă cel puțin două lucruri interesante. În primul rând își reia mersul direct Jupiter în Gemeni. Jupiter, cât timp a fost în retrogradare în Gemeni, a produs foarte mult haos la nivel de informație. Și când vorbim despre informație, vorbim și despre egregorul de informație, vorbim și despre energia ce ne înconjoară, dar și despre partea noastră cognitivă. Pentru că Gemenii sunt semnul guvernat de Mercur. Mercur care în acest moment este un vărsător, care l-a întâlnit pe Pluton, vărsător care este, să spunem așa, concentrat către viitor. Asta înseamnă precum urmează: planuri noi de viitor, dar și o concentrare foarte mare a atenției din partea tuturor oamenilor pe propria nație, pe propriile granițe, pe tot ceea ce se întâmplă intern. Jupiter, pe de altă parte, vorbește despre planul internațional, despre spațiu, despre extindere. Asta pentru că el guvernează casa a noua din astrologie. Deci poate fi o îmbinare a următoarelor lucruri în perioada ce urmează, atât la nivel mondial, să spunem, cât și la nivel individual. Tot ceea ce ține de tranzacții comerciale, taxe, impozite, și vedem foarte bine că au început discuții în piață și nu numai în piață, discuții la nivel internațional despre introducerea de noi taxe pentru anumite țări, pentru anumite continente. Toată această energie este sprijinită de Uranus din Taur acum, care scoate la suprafață economia, tot ceea ce are legătură cu piața financiară. Vom afla foarte multe noutăți în perioada ce urmează, însă atenție foarte mare la disonanța cognitivă și la narațiunile care ne vor fi servite nouă pe tavă. Atunci când primim o informație, în general, este bine să ne uităm și către acea informație, dar și către ceea ce nu vedem, pentru că poate exista o lipsă foarte mare de transparență. Este ca și când se pun bazele unui nou sistem financiar. Nu am nicio informație în această privință, pur și simplu o simt, o văd, o anticipez, fiind cu ochii și pe ceea ce se întâmplă pe bursă, fiind cu ochii și pe ceea ce se întâmplă în zona criptovalutei. Poate fi și ceva legat de comunicare, poate fi și ceva care are legătură cu acorduri. Foarte multe acorduri, pot fi creșteri la nivel de afaceri sau poate fi o mare nevoie de ajustare a planului financiar în perioada ce urmează. Toate acestea sunt susținute și de zeița banilor, de zeița frumuseții, de zeița relațiilor și a diplomației. Venus, care intră în Berbec, schimbă semnul în Berbec, care este primul semn al zodiacului, a fi. Asta înseamnă că trebuie să te aperi sau să te pui sub o formă sau alta la adăpost, în măsura în care poți, în măsura în care crezi că poți, pentru că mintea ta, gândurile tale și intențiile te ajută pe tine să îți creezi singur realitatea. Sunt foarte multe lucruri care se desfășoară la nivel internațional acum, acorduri de pace sunt în discuție, lucrurile tind, și spun doar tind, să se liniștească, deși de îndată ce voi publica emisiunea pentru vibrația anului 2025 și pentru tranzitele din anul 2025, veți vedea o comparație între tranzitele din acest moment și momente istorice cheie în care s-au întâmplat foarte multe lucruri și sub o formă sau alta este ca și când istoria se poate repeta. La nivel individual, cu Venus aici în Berbec, este un impuls de moment, este foarte multă atracție fizică, este foarte multă iubire pasională sau ne îndrăgostim pe loc.
dragoste la prima vedere. Poate fi vorba și despre lupte pentru putere, pentru că Venus în Berbec este o Venus foarte impulsivă. Însă, cu toate acestea, această energie poate fi domolită puțin de un aspect foarte important pe care îl formează Uranus cu Mercur și cu Soarele, care ne temperează puțin și ne spune, sub o formă sau alta, pentru fiecare dintre noi diferit, gândește-te la consecințe. Pot fi consecințe foarte frumoase și foarte prospere pentru unii, iar pentru alții pot fi devastatoare și nu este o veste proastă, este pur și simplu o conștientizare de care putem avea parte. Este un fel de măsură de prevenție pe care noi o luăm la cunoștință pentru a evita impulsul, energia primară din noi, pentru a o putea modela, pentru a o putea duce la rang de artă. Jupiter își rea mersul direct la 11 grade, iar 11 înseamnă obscuritate și lumină. Înseamnă că lucrurile pot merge fie într-o direcție, fie în alta, că este un moment foarte bun în care liberul nostru arbitru poate modela la nivel colectiv ceea ce urmează să trăim, ceea ce va urma să trăim. Să manifestăm toți la nivel de, sigur că da, colectiv, pentru că suntem toți parte din același întreg. Sau putem privi acest lucru ca și comparația pe care am făcut-o săptămâna trecută. În momentul în care ieși din casă, dacă faci stânga, ai parte de o poveste și de un deznodământ, dacă faci dreapta, ai parte de o altă poveste și de un alt deznodământ. Ca și concluzie, pentru această săptămână, fiți atenți la tranzacțiile comerciale, la cursuri noi pe care le puteți începe, dar dacă vă sunt cu adevărat utile, dacă considerați că au o valoare adăugată în viața voastră și că vă returnează investiția. Pe zona de relații, să nu fiți impulsivi, pentru că pot apărea niște lupte pentru putere, în sensul că este o perioadă în care este nevoie de foarte multă egalitate între toți cei care sunt implicați într-o anume acțiune. Se pot naște foarte multe lupte pentru putere și foarte multe orgolii pot fi amplificate. Să vedem. Pot fi noi afaceri, noi idei care îți vin. Afirmații. Este această energie de aer unde Jupiter acum își rea mersul direct, care împinge către o avansare, către progres, către a gândi foarte pragmatic și foarte obiectiv niște lucruri, logic, exact așa. Gândește logic ceea ce vrei să faci, gândește logic ceea ce vrei să spui, gândește-te logic și la consecințe, indiferent de ce situație traversezi tu acum. De asemenea, este vorba despre faptul că la nivel cognitiv, așa cum am spus, putem fi bombardați, putem fi bulversați, astfel încât noi să nu mai știm sau să nu mai discernem ceea ce este real și ce nu, sau să nu știm ce este real și ce nu. O nouă carieră, exact cum am spus, zona de locuri de muncă, zona financiară sau o nouă misiune, un nou sens pe care îl găsești, pe care îl descoperi acum. Poți merge la interviu sau pot fi noi proiecte, noi responsabilități la locul de muncă care ți se pot încredința și poți negocia să fie corect pentru toată lumea. Fac aceste lucruri în plus, doar că este necesar să fiu remunerat pe măsură. Și Soarele, optimism. Soarele va fi în conjuncție cu Mercur. Asta înseamnă am încredere în ceea ce spun, am încredere în experiența mea de viață, am încredere în experiența mea când vine vorba despre educație, despre pregătire, aptitudini și capacitatea mea de a face niște lucruri. Un discurs foarte coerent pe care îl puteți avea, niște lucruri care se rezolvă logic, atât la nivel de relații cât și la nivel financiar. Vom avea Luna într-o mică tensiune pe parcursul acestei săptămâni, în momentul în care va tranzita semnul Gemenilor. Pot fi lucruri care iau amploare, dar pe care nu le puteți controla, sau poate fi vorba despre traversarea unei situații unde ești împins de la spate să treci peste propriile tale limite sau frici. Ceva la nivel de credință se poate schimba sau poți descoperi că unele lucruri pe care le cunoșteai, pe care le știai, istoric vorbind, nu sunt adevărate sau sunt diferite față de cum ți-ai imaginat tu.
Argumentele logice te vor sprijini pe parcursul acestei săptămâni, indiferent de acțiunile tale și de situațiile în care ești prins, pe care le traversezi. Să vedem pe zona de relații. Avem justiția, 4 de spade, 4 de monede și pajul de cupe. Gândește-te bine ce faci, pentru că asta primești. Avem de 2 ori energia numărului 4, ordine, disciplină, regulament foarte clar, egalitate. Cu vorbă bună și cu argumente foarte logice, obții stabilitate în perioada ce urmează. Pare să nu fie foarte intensă perioada, deși Venus intră în Berbec, ci mai degrabă pare să fie pentru unii dintre voi plină de inițiativă și de evenimente care au stat la coadă și au așteptat rândul. A venit vremea să faci niște lucruri de care acum ai timp să te ocupi, sau anumite evenimente, anumite situații din viața ta îți vor capta atenția, îți cer atenția destul de urgent, să spunem, și în această perioadă te poți ocupa de ele. Numărul 11, despre care am vorbit, care, uite, îți aduce liniște în relații. Poate fi vorba despre un fel de resuscitare a relației, despre mai multă empatie și compasiune în perioada ce urmează. Pentru unii dintre voi poate fi o dorință de a divorța, poate fi în sfârșit, se termină un divorț, se termină ceva ce are în spate o acțiune legală, un partaj, o custodie, o reglementare la nivel financiar, niște contracte în care tu și familia ta erați prinși, angajați, se pot corecta, se pot rezolva în această perioadă. Unii dintre voi simțiți că traversați o perioadă foarte stabilă. Așa cum am spus, Jupiter își rea mersul direct la 11 grade. Saturn și Neptun ne arată la unison, deși nu sunt chiar aproape unul de celălalt, să spun așa. Este o conjuncție destul de largă, însă ne ajută, vin către noi impulsuri vibraționale care ne ajută să discernem între ceea ce este real și util în viețile noastre și ceea ce nu. Așa se întâmplă și pe zona aceasta de relații, indiferent dacă ești singur sau într-o relație de căsătorie. Te liniștești, ai nevoie de liniște. Venus este în Berbec, s-ar putea să te împungă o senzație, o nevoie de a face ceva anume, însă încearcă în perioada ce urmează să te ocupi de tine, să-ți crești stima de sine, să fii determinat în tot ceea ce ține de tine însuți sau însăți, în mod egal pentru ambii parteneri. Pentru că am aici o carte a Vărsătorului și o carte a Taurului, poate fi ceva de genul un prieten foarte bun cu care am foarte multe lucruri în comun, să intre acum în viața ta și să își declare sentimentele față de tine dacă ești singur, sau poate fi o perioadă în care sunteți egali, în care contați amândoi, în care nu mai este unul dintre voi sacrificat cu anumite lucruri în viața voastră de cuplu. Cere o pauză, este o pauză aici. 6 de bâte. O perioadă în care, uite, pajul de cupe aduce liniște, aduce emoție pozitivă, aduce empatie, căldură sufletească, 4 de monede, sărbători, bucurie pe zona de relații și 9 de cupe. Sunt toate cărțile întoarse, știți că nu le citesc întoarse pentru că acestea sunt invenții ale internetului. La origine nu se citesc cărțile întoarse, din punctul meu de vedere. Avem o perioadă foarte bună pentru zona aceasta de relații, în care lucrurile sunt în acord cumva cu planul de viață al amândurora, și al tău și al partenerului tău. Poate fi și faptul că prin prisma ocupației tale, chiar dacă ești în perioada pensiei, ai avut un loc de muncă și cumva poți cunoaște pe cineva care, uite, a avut aceeași profesie ca tine sau un fost coleg, poate apărea în viața ta. Poate fi vorba și despre faptul că în timp ce tu faci niște treburi administrative, poate apărea cineva în viața ta. Așa cum am spus, emisiunea este temporală.
din momentul în care tu accesezi clipul, se poate naște un nou potențial în care tu îți redefinești identitatea. Berbecul înseamnă identitate, zeița relațiilor, frumuseții, Venus intră în berbec, îți aduce un nou simț al identității, îți aduce curaj și independență, foarte mult autonomie, încredere în tine însuți sau însăți și toate aceste lucruri, uite că au un rezultat foarte, foarte optimist. Poate fi și o călătorie pe care o faceți, o dihnă, poate fi un eveniment foarte, foarte bun în familia ta, în relația ta de cuplu, un eveniment la care merge o petrecere, o sărbătoare, o zi de naștere, primești o invitație la o nuntă, la o celebrare și acest lucru te bucură, sau poate fi vorba despre stabilitate economică, iar asta îți aduce ție bucurie în casă. Aici avem o energie care spune că este bine să nu sărim peste o limită trasată și agreată. Este bine să nu forțăm nota, să nu forțăm. Exact așa. Avem un număr 20, posibilitatea de a ne reveni după o perioadă foarte încărcată, cu foarte multe proiecte, după oboseală, după lupte pentru putere în cuplu, după lupte la nivel financiar, dacă v-au apăsat, dacă ați avut griji în acest sens, posesivitate, determinare, poate fi și foarte multă gelozie, atenție, pe parcursul zilelor ce urmează și Pluto, tot la numărul 11 este și el, transformare totală. Poate fi vorba despre entuziasm, despre o săptămână care trece de la o energie foarte liniștită și platonică, așa să-i spunem, la entuziasm, la una care te bucură. Este și o săptămână în care pe zona de relații poți crește foarte mult. La nivel de conștiință, sigur că da, în sensul că îți mai domolești tu din pretenții, din așteptări și devii tu foarte empatic și atunci și partenerul tău de viață se deschide sau partenerul tău, partenera ta de viață vine către tine cu această energie blândă și empatică și te dezarmează și este o perioadă de liniște. Cineva se liniștește, ba mai mult decât atât, s-ar putea unii dintre voi să primiți o invitație, sunt gândurile cuiva aici, la voi, indiferent de distanță, de spațiu, de timp. Ești dorința cuiva, cineva te dorește și cu Venus în berbec poate fi și o dorință pasională și o dorință carnală și o dorință mai poetică, mai romantică, după caz. La nivel financiar avem spânzuratul, 5 de spade, înaltul preot și roata destinului. Te simți constrâns de niște reguli sau de această zonă financiară unde pare că au persistat sau au continuat în viața ta niște restricții, niște lipsuri. A venit momentul să îți iei un nou angajament, uite, este un nou angajament ferm pentru un nou loc de muncă sau este o revenire la nivel financiar, poate achitarea unor datorii, poate simți că respiri puțin, poate fi și un moment optim să înveți să își gestionezi mai bine resursele. Poate fi o șansă din partea cuiva, din partea unui mentor, din partea unui om care te ajută să-ți revii, financiar vorbind. Poate fi vorba despre eliminarea unor obstrucții la nivel juridic, la nivel legal, la nivel fiscal. 5 de spade aduce un fel de compromis, dar aduce și ceva certuri, ceva neînțelegeri, care, printr-o șansă, printr-un noroc pe care îl ai pe parcursul zilelor ce urmează, se pot încheia. Se pot debloca niște situații destul de complicate. Încearcă să eviți multă vorbă și să acționezi foarte logic. 8 de bâte. Pentru că există progres, pentru că lucrurile pot avansa foarte repede, poate fi o relocare și steaua. Viitorul sună bine. Îți poți asigura un viitor mai bun. Este o perioadă în care, dacă ești conștient de ceea ce vrei, poți avansa, îți poți găsi la nivel financiar noi surse de venit sau o sursă de venit mai bună. Este o doză de încredere aici pe care o capeți sau care îți revine. La nivel emoțional avem 3 de bâte, 6 de spade, 8 de monede și 8 de spade. Aici avem 8,
interesant. Pentru unii dintre voi văd o rutină foarte încărcată și este o lipsă de entuziasm în rutina voastră, pentru că aveți așteptări mai mari de la viață, însă cu toate acestea sunteți prinși într-o rutină care vă defavorizează sau care nu vă este pe plac. Vestea bună este următoarea. Faptul că ceea ce aștepți tu se poate întâmpla. Și uite, aici avem 4 de bâte, aici avem 3 de bâte. Îți poți reveni. Fie că vorbim despre zona medicală, fie că vorbim despre zona emoțională, îți poți reveni. 8 de spade este închisoarea minții, dar este proprie, de care se ocupă mentalul colectiv la nivel informațional și egregorul sub care suntem. Acest 6 de spade spune există șanse, stai liniștit că se rezolvă. Îl avem pe 5 de spade aici. Cumva ești prins între tot ceea ce simbolizează Venus, relații și bani în această perioadă. La nivel de sănătate, din nou aduc în discuție plămânii, pentru că se pulverizează cu tot felul de substanțe din aer, ba mai mult decât atât, vedeți că s-a umplut internetul și de informații care au legătură cu acea ceață praf inteligent sau cum îi spune, în care sunt fel și fel de particule prezente acolo. 6 de spade vine cu o doză de optimism și cu soluții, cu lucruri pe care le poți face singur pentru a te elibera din această închisoare a minții, din acest egregor programat pentru a ne ține pe noi în rutină, supraviețuire, în buclă, practic, pentru că ne învârtim într-o roata timpului. Roata timpului pe care acum ai cum să o eviți, să ieși din ea, să faci un pas înainte care nu are legătură cu programarea aceasta a colectivului. Și dacă din câți, spre exemplu, ascultători am aici, 1000 face un pas înainte, deja acel egregor se zguduie puțin și putem ieși din acea programare. Uite, 8 de monede, fiecare individual, dar este foarte important, pentru că unde sunt mulți, puterea crește. Din nou 6 de spade. La nivel de sănătate, este o săptămână în care nu te vei simți nici foarte obosit, dar nici, să spunem, foarte bine, în sensul că ești un pic tensionat. 5 de cupe aduce un pic de îngrijorare la nivel financiar, dar pe care până la urmă o rezolvi, de care scapi. 6 de cupe, pentru că îți revii. Poate fi aici o împăcare cu cineva. Poate fi aici pe zona de relații, o împăcare în sensul ai avut o discuție mai aprinsă cu soțul tău, cu soția ta și ați rămas certați. Vă reveniți, vă împăcați. Poate fi o împăcare sau o alinare sufletească în legătură cu o despărțire pe care ai avut-o de cineva. Poate fi o revenire la nivel medical. Aici avem tot ceea ce ține de scorpion, de stomac, de colon, de aparatul reproducător și la doamne și la domni. Asta înseamnă că poate fi o revenire. Te poți, să spunem acum, îmbărbăta sau poți lăsa grijile deoparte dacă ești femeie, pentru că o energie masculină te ajută și te susține. 6 de cupe îți aduce oameni alături, prieteni alături, cu care să te sfătuiești și starea ta de spirit se îmbunătățește. Și cheia, soluții. Așa cum am menționat deja, știți cum funcționează lucrurile aici. Soluții. Găsești soluții și le găsești tu singur sau prin intermediul unor conversații cu prietenii tăi. Vă ajutați reciproc și printr-o vorbă bună, plină de empatie și de căldură sufletească, reușești să ieși dintr-o stare de apatie, de tristețe care te-a înconjurat. De asemenea, pentru unii dintre voi, așa cum am spus, Venus în Berbec ori aduce o relație nouă, ori aduce o împăcare, readuce pe cineva din trecutul vostru, cel puțin în sfera voastră de interes, sau poate voi ajungeți în sfera de interes a cuiva din trecutul vostru, sau aduce o împăcare dacă v-ați despărțit. Pentru cei care sunteți singuri, poate aduce din nou prezent în viața voastră senzația de dragoste, de a vă îndrăgosti.
Iar unora dintre voi vă poate aduce conștientizare. Este ceva profund, este ceva la nivel financiar, este ceva la nivel spiritual care se poate întâmpla aici și asta vă aduce sigur că da, liniște. Trebuie doar să fii atent, foarte conștient în perioada ce urmează și să gândești foarte rațional, dar mai mult decât atât, logic. Uite, o săptămână în care posibil să te simți copleșit de sarcinile pe care le ai, să ai foarte multe treburi de făcut, însă există și modalități de a te relaxa. Este foarte importantă vibrația celor din jurul tău, să cauți compania oamenilor care nu sunt dramatici, să cauți să nu te încarci de problemele sau cu problemele celorlalți. Pare să fie și o persoană aici care te ajută să scapi de niște griji, îți oferă sfaturi bune, o notificare la nivel de relații, se pot întâmpla niște lucruri complet neașteptate, poate veni către tine o persoană deodată ca o mare surpriză. Uite, avem 1% baterie, un pic de oboseală, îl avem pe 4 de spade acolo care arată că trebuie să avem un pic de grijă de noi în perioada ce urmează. O întâlnire pe care o poți avea cu cineva sau ajungi la un acord comun pe zona aceasta financiară cu cineva. Iubirea plutește în aer, uite, pentru unii dintre voi. Este o săptămână de alinare, așa, știți cum fac pisicuțele? Se alină și torc. Vreau să evit să spun asta, dar nu pot și o spun. Am foarte multe avioane aici și, după cum bine vedem, se întâmplă foarte multe necazuri, să le spun așa, la nivel aviatic. Aveți foarte mare grijă în acest sens. Este Jupiter în Gemeni care face asta. El guvernează spațiul. Gemeni înseamnă transporturi, pentru că Jupiter guvernează casa a 9-a, distanțe lungi. Gemeni se regăsesc în casa a 3-a, intern și internațional. Dacă puteți ocoli, dacă puteți amâna niște călătorii, încercați să o faceți. Dacă nu, încercați să țineți foarte, foarte sus vibrația. Pentru că se întâmplă lucrurile acestea și nu sunt întâmplătoare, sunt impulsuri de la aceste planete care sunt de fapt niște frecvențe. Uite, poți scăpa de o energie toxică sau, atenție, nu fi indulgent atunci când nu este cazul. Nu compromite în perioada ce urmează nimic. Și nu spune da dacă tu nu-ți dorești cu adevărat. Marte în Rac și Jupiter. Marte și Jupiter când se întâlnesc ies scântei, în sensul că arde nerăbdare. Poate fi aici cineva care arde de nerăbdare să te vadă și da, poate răsări așa din senin. Sau precum pasărea Phoenix, când credeai că nu se mai poate face nimic, surpriză. Apare o surpriză. Ce este al tău este pus deoparte. Uite, rezolvi niște lucruri importante în perioada ce urmează și sunt niște vești, au implicații și financiare, și legale, și notariale, și contabile. Pot fi și niște analize care te bucură. Avem diavolul și o frunză roșie. Nevoi primare. Atenție la grijile care vin din niște nevoi primare sau atenție la energia aceea primară. Să nu vă enervați sau să nu vă lăsați atrași din capcane. Pe de altă parte, dacă aveți treabă pe la instituțiile legale, nu vă dați bătuți, cu vorbă bună și cu foarte multă logică și raționament în spate. Nu vă opriți până nu obțineți ceea ce aveți nevoie. Iar aici avem inițialele H, I, H și A. O surpriză. Cineva te salută. Cineva îți face o surpriză. Te trezești într-o zi cu un mesaj de la cineva și îți provoacă așa palpitații în sensul bun. Bătăi de inimă accelerate, fluturi în stomac, bucurie. Această veste te bucură. O invitație, așa cum am spus. Ori niște drumuri care te bucură. Mergi la un eveniment, faci o călătorie, pleci în concediu, vizitezi pe cineva, cineva te vizitează. Sau poate fi vorba despre o invitație, despre cineva care te surprinde și este foarte hotărât. Inteligența artificială și nevoia noastră de a ne adapta
la această perioadă, pentru că, așa cum am spus, în 5 ani de acum încolo, foarte multe dintre joburile clasice vor dispărea. Nu spun eu, nu vă ofer aceste informații pentru a vă teme, ci pentru awareness, pentru a fi la curent cu ceea ce se întâmplă în piață. Cineva îți dă ceva și te îmbrățișezi cu o persoană, îți face ori un favor, ori îți întoarce un favor, ori îți face un cadou, ori te ajută cineva și te ajută cu inima deschisă. Mulțumesc tare mult! Vă doresc să aveți o zi minunată, să aveți o săptămână minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!